Bună și bun venit în vlogmas ziua 14. Ieri n-am filmat pentru că, deși începusem, până la urmă s-a întâmplat un neprevăzut și n-am mai continuat nimic, așa că o să reiau astăzi și sper să fac cât de multe, deși am dormit 4 ore atât. Sunt căpiată, zombie și tot ce vreți. Însă am de scos niște ceaiuri din astea, și anume 11. Ok, o să le scot pe toate, că 12, 13 și 14. Sincer, am făcut ceaiul ăla alb și atât de bun. Deci dacă găsiți ceai alb, este ceva divin. Sincer, mi-a plăcut enorm. Și acum o să vă spun și fiecare din ce e. 11 este cu mușețel, 12 mere coapte, ceai de fructe și mirodenii și are 30% bucățele de măr, măceșe, coajă de lămâie, lămâi granulate, portocale granulate, scorțișoară casia, coajă de portocală, ienibahar, cuișoare lemn dulce, anason, stelat, vanilie și boabe de tonka. Ce-or fi alea? Nu știm. 13 e fenicul, anason și chimen. Și 14 este ceai de relaxare, roiniță, levănțică, fenicul, salvie, pătrunjel și gălbenele. 14 ăsta aș putea să-l beau diseară, că poate dorm. Iar acum o să fac acesta de mere coapte, care este 12. Ok? Și ceea ce vreau să fac, de fapt ce am început ieri să fac, a fost să fac ordine pe masa asta unde am de lucru. Și mi-am aranjat câteva chestii, dar pe jos e tot dezastru. O să vă arăt cum e și pe jos. Și aș vrea să strâng pe jos ca să pot să am pe unde să calc. Și apoi vreau să termin ceea ce am început. Adică globulețele acelea, acei spărgători de nuci din bețe de înghețată, și vreau să fac colaje, să combin iară două, pentru că din păcate asta este. Și anume, trebuia să fac 12 decorațiuni cu tehnica șervețelului și 13 colaje de iarnă. Așa că și astăzi decorațiuni din fetru. Dar astăzi și mâine, o să combin astăzi cu mâine atunci. Și o să fac colaje cu decorațiuni și cu tehnica șervețelului. Și termin chestiile astea, sper să reușesc. Iar decorațiunile acelea cu tehnica șervețelului, sincer am niște globuri din alea pe care aș fi putut să le fac. O să văd dacă am ceva așa mic și eventual să decorez cu stickere sau cu ceva. Dar aș vrea să fac și niște colaje și atunci ar trebui, ca să am, să pot să am timp să se usuce până fac orice altceva, atunci va trebui să fac primul lucru. Să pun șervețelele pe hârtii și eventual și pe globurile acelea, că nu se știe, poate am timp și le fac. Da, cam atât deocamdată. Sincer, ce e pe masa asta, sunt foarte multe chestii am, dar o să vă arăt și ce e pe jos. Pe jos e și mai mare dezastru. Deci așa arată totul. Un foarte mare dezastru. N-am niciunde sta cu scaunul. Așa că va trebui întâi să strâng toate astea și materialele să le pun la loc. Că poate fac și ceva cu materiale. Dar da, așa arată. Și mi-am adus niște vată din asta pentru că vreau să lipesc la
spărgătorii aceia de nuci. Să vedem dacă reușesc să îi termin. Sper să reușesc să-i termin, că deja nu mai rezist. Nu mai rezist cu atâtea chestii neterminate. Și am și felicitările alea, trebuie să le fac, trebuie să le trimit mâine. Mâine mă duc în oraș, deci trebuie să le trimit. Am caietul ăsta vechi și după cum ați văzut am scos câteva șervețele. Știu că aveam mai multe, cred că sunt prin atelier, dar poate anul viitor mă adun mai bine și reușesc să le scot din timp. Îmi trebuie și un scotch și o să folosesc ce am. Pe astea le-am cumpărat de la magazin de aici. Și acesta și ieri sau alaltă ieri am cumpărat acesta cu bradul. Și sincer îmi plac tare mult. Iar astea le am de anul trecut de la Mandarin. Dar mă gândesc că astea aș putea să le folosesc, să le pun pe hârtie așa. Pentru că vreau să le și decupez. M-a inspirat mult Andreea, ea folosește foarte mult șervețele din astea și a făcut o mulțime de chestii, o să vă las canalul ei. Deci face niște chestii extraordinare, sincer. Și mă gândeam să fac și eu. De ce nu? Că avem acolo inspirație cât cuprinde. Ok. Și cred că mai e un strat. Sau? Acestea le puteți ține și eu le țin. Scuze, iar am dat peste voi. Pentru că o să facem chestia aia cu... O să... Nu mai este un alt strat? Ba da. Ok. O să facem chestia aia cu ghirlanda cu șervețele din acelea de la pliculețele de ceai. Dar dacă nu aveți din alea, puteți folosi chestiile astea albe de la șervețele. Așa că nu vă trebuie foarte multe. Eu le țin astea pentru că mai fac câteodată colaje și, de exemplu, ca să umplu golurile de la colaje și vreau să fie ceva transparent, folosesc așa ceva. Deci, așa arată. Wow, ce frumos! Și o să tai... Opa! O să tai chestia asta.
și nu știu dacă o să tai unul sau două. Eventual aș putea să le pun pe toate pe o hârtie, dar parcă n-aș vrea să folosesc foarte multe pe hârtia asta, pentru că aș vrea să o țin mai de vintage așa. Și în atelier nu mai am cum să intru, pentru că e dezastru ce e acolo. Așa că o să caut ceva hârtii și altfel de hârtii pe care le am din diverse caiete și o să le lipesc pe alea și nu trebuie să le folosesc toate astăzi, pentru că le putem folosi și altă dată. Uai, nu știu ce am de dau în voi. Lovesc cu capul. Ok, astea odată. O să repet același lucru de scos chestiile astea și ne auzim după ce termin. Am schimbat tactica, am luat niște hârtii dintr-un caiet din ăsta de l-am cumpărat de aici de la magazin. Sunt hârtii normale, deci nu sunt hârtii foarte groase, dar pentru că nu mai îmi găsesc chestia aia, deci sincer nu știu ce am făcut cu planșeta aia pe care tăiam chestii și pe care lipeam, aceea verde. O să folosesc hârtie de copt pentru că voi folosi lipiciul ăsta, adezivul ăsta pentru tehnica șervețelului și nu vreau să se lipească de desubt având un șervețel din ăsta, așa că va trebui să folosesc chestia asta. Și după cum ați văzut, am tăiat toate aceste șervețele și o să le pun pe hârtie. O să păstrez câteva și pentru globurile acelea. Cred că o să mă duc să caut. Mă gândesc că ăsta ar fi bun, pentru că partea asta aș putea să o lipesc aici și apoi să fac ca un masterboard, să tai și să vedem cum facem un colaj ceva. Haideți că mi-a luat 2 ore să fac 4 pagini din astea. Sincer, cred că este mult prea subțire chestia asta și se îndoaie, dar o să văd ce voi face. Însă, vreau să vă zic că am văzut la Andreea că ea întindea cu o chestie din asta. Eu o luasem pentru pictură, nu pentru întins maclavaisul ăsta de adezivul ăsta pentru șervețele, dar, sincer, foloseam o pensulă din asta care mă exaspera, însă cu ăsta este atât de simplu și de ușor. Deci dacă vreți să faceți cu tehnica șervețelului o chestie din asta, o am de la Oriflame, dar am văzut și la magazinele astea pentru produse din astea de make-up. Așa că dacă găsiți din asta, e din plastic chestia asta. Silicon, nu din plastic, e din silicon și puteți să folosiți pensula așa pentru așa ceva. Deci merge foarte rapid. Problema e că eu unele din șervețelele astea
au fost foarte subțiri și după cum vedeți s-au mai și rupt pe alocuri, așa că trebuie să dau foarte atent. Dar am făcut 4 pagini din astea de A3. O să aștept să se usuce. Eu între timp o să strâng pe aici și apoi mai vedem ce facem cu ele. Vroiam să și pictez. Da, o să mai vedem.
Ok, am tăiat aceste șervețele, le-am decupat așa, am decupat și acesta și chestia asta, ursulețul și căsuța, apoi ca și imagini mai, adică imaginea completă, am decupat chestiile astea, una din ele, cred că ori asta o să folosesc în jurnal ca și pocket, buzunar. Am decupat și chestia asta și asta. Astea două o să le folosesc, o să le fac ca și colaje. O să văd și cum, că deocamdată n-am nicio idee. Și am tăiat și bucățelele astea din șervețele care aveau doar background-uri așa. Și pe acestea o să le lipesc pe o hârtie și să fac un masterboard. Ok, o să rup o hârtie din asta. A ieșit foarte ciudat pentru că asta este destul de groasă, dar când am pus baza aia, adezivul acela pentru șervețele, s-a muiat, așa s-a făcut foarte urâtă hârtia. Așa că nu știu ce să zic cu adezivul ăsta. De ce s-a făcut așa? Însă vreau să vă arăt că am făcut aceste globulețe. Acela cu păsărica o să-l termin mâine pentru că nu mai am nici timp și nici chef. Și acum mă gândeam că aș putea să le fac masterboard-ul ăsta, să-l fac pe felicitări și eventual să nu mai pun materialele acelea și atunci să fac direct felicitările. Oricum cred că vor fi deci ar fi așa, felicitare, ar trebui să o împart într-un A5. Astea ar putea fi puse și... Ok, mi-aduc chestia aia de tăiat. O să fac felicitări mai mici. Dar ar trebui totuși să împart asta pe din două ca să fiu sigură că e ok. Și atunci o să fac felicitări mai mici pentru globurile astea mici și două mari pentru cele mari. Ok. Și asta o să-l împart în două și o să vină două felicitări dintr-un A4. Ok. Mai tai încă două, cred. Sau. Haideți că le fac pe astea două și după aia mai văd eu dacă mai trebuie. Așa. Să fie foarte bine apăsat. Ok. Și acum o să lipesc chestiile astea aleator. Cred că sunt ele cam mari, dar asta este.
Așa arată. Și mă gândeam să pun globurile așa. Eventual o să le bag și un șnur. Dar vreau să văd că parcă aș inclina să dau cu negru pe marginea lor. Știam eu că îmi cumpărasem un creion din acela acuarelabil negru, dar nu am găsit. Scoate în evidență, îmi trebuie ceva mult mai puternic. Nu am găsit pedurile acelea cu ștampile. Știu că aveam una cu negru, una cu albastru. Așa că o să dau cu acuarela. O să trebuiască să aștept să se usuce, dar asta este. Nu trebuie să ne cramponăm dacă nu avem ce au alți oameni. Schimbare de plan, că nu îmi place cum iese și nu iese ca atunci când dai cu tuș din ăla, nu e același lucru. Așa că o să... Mai că îmi pare rău că nu știu unde am pus tușierele alea, că am găsit chestiile astea, care sunt ștampiluțe de advent și aș putea să le folosesc, dar dacă nu am cu ce, nu am. Și mai am o ștampilă aici și tot așa n-am putut-o folosi, că nu am pedurile acelea, nu știu unde le-am pus. Dar ce caut eu acum sunt șnururile. Le-am pus undeva și nu mai știu unde. Așa e când faci curat. Am căutat până acum cu ăla prin care se bagă mărgele, dar am găsit chestia asta și mă gândesc că merge așa pe auriu și vreau să o pun la jurnal. Dar până atunci am băgat ață pe ac să vedem dacă intră fără să rup prea mult hârtia. Ok. Că aș vrea să las, adică să lipesc chestia asta, globulețul, dar să las ața în sus. Să vedem cum iese și la final aș putea să adaug un clopoțel. Ar veni așa. Nu mai adaug clopoțel, o să văd dacă... Cred că mai vreau să adaug și alte decorațiuni din acestea. Ok. Și ar veni așa. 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 Ok.
pentru că tot trebuie ceva, nu știu, un sentiment, ceva, dar eu nu am și nu mai stau să caut acum cuvintele acelea pe care le am pentru Crăciun, că nici nu știu pe unde sunt prin punga aia, așa că o să pun stickerele astea pe care le am cu Merry Christmas și așa arată prima felicitare. Îmi place tare mult cum a ieșit. Mă bucur că am avut ideea asta. Acum o să fac și pe asta, să văd. Ar trebui să pun doar două și tot așa să scrie Merry Christmas undeva aici. Cred că ar arăta bine așa, să fie numai cu unul sau, a, da, nu, că asta e prea ton în ton. Dacă îl pun aici, cred că asta ar arăta mai bine. Ok.
Ok, acestea sunt felicitările pe care le-am făcut. Sunt 5 felicitări în total. Aceea cu panda deja am expediat-o. Dar am mai făcut încă 5. Acelea mari, de fapt mai sunt acestea de făcut. Una din ele o să o fac și o să o trimit, o să o pun în giveaway. Și o mai am pe aceasta de pictat, dar cred că mâine. Mâine o să fac ziua de 15. Din păcate videoclipul va veni tot pe 15, dar o să stau în noaptea seară până la 4 să-l editez. Însă mâine o să văd ce o să filmez, că nu știu exact ce o să fac. Mâine trebuie să mă duc până în oraș, așa că nu știu iar când o să încep. Dar sincer îmi plac tare mult felicitările așa cum au ieșit. Să-mi ziceți ce părere aveți. Chiar îmi plac și mulțumesc Andreea că m-a inspirat cu masterboard-ul acela. Foarte, foarte ușor de făcut. De fapt masterboard-ul se taie, dar eu nu am vrut să-l tai. Tocmai în ideea că va fi ca un background pentru aceste globulețe. Și după cum ați văzut, puteți face orice fel de desene, orice vă trece prin cap și sunt foarte ușor de făcut. Chiar nu am vrut să fie modele foarte dificile. Da, deja mă doare în gât, sper să nu fac vreo gripă. Dar asta este deocamdată. Noi ne vedem mâine într-o nouă zi de Vlogmas a 15-a. Doamne, când a trecut. Când a trecut și de ce nu mai am eu timp să fac nimic. Da, deci pe mâine